Bună ziua, bine v-am regăsit! Suntem astăzi în Mihăilenii Vechi, raionul Râșcani. Localitate care de-a lungul anilor a dăruit neamului nostru oameni de valoare, frumoși la chip și suflet. Mergem astăzi către o tânără familie în care o nouă stea a răsărit, primul lor fiu. Bun venit în familie Bogdan! Bună ziua! Frumoasă și de neuitat să vă fie ziua de 2 martie 2020, în care dumneavoastră v-ați adus acasă fiul nou născut în sânul familiei aici lângă cei dragi. Să vă fie de bine! E o sărbătoare frumoasă nu doar pentru cei de acasă, ci și cei plecați departe de casă peste hotarele țării. Cum credeți cine sunt cei care ne-au trimis cu daruri de suflet special pentru Bogdan și pentru părinții lui astăzi? Cred că bunica. Bunica. Soroarele. Așa, mătușile lui Bogdan. Nanele. Așa, nanele. Da, dar este și tata aici? Da. Da, dacă puteți să vă apropiați. Venim cu daruri din partea bunicii Nina, din partea mătușilor și cei 5 verișori care cu mare drag îl primesc în familie pe Bogdanel, pe noul lor verișor. Primiți aceste flori din partea lor, dacă o să puteți, o să le țineți dumneavoastră, pentru mama, așa, vă mulțumesc mult. Pentru Bogdanel venim cu acest ursuleț care să-l bucure, să-l punem chiar aici, în pătuțul lui, așa, să vă fie de bine. Acest coș cu fructe este de asemenea din partea celor plecați departe de casă, ei felicitându-vă și urându-vă tot ce este mai bun pentru dumneavoastră ca părinți și pentru Bogdanel. Și pentru tata venim cu o șampanie, domnul Isidor, să vă crească mare fiul, să vă bucurați de el, să vă fie în timp alinare și sprijin. Iar de la cei dragi venim și cu un mesaj special. Un mesaj pentru părinți și pentru Bogdan, scumpii noștri Isidor și Marionela. Ziua de 26 februarie v-a adus cel mai prețios dar. Dumnezeu v-a binecuvântat familia cu un îngeraș minunat. Fie ca prețiosul vostru băiețel să vă umple viețile cu zile senine și fericire. Să aveți parte de momente unice alături de micuțul nostru nepoțel Bogdan. El să vă fie oaza de lumină și bucurie. De azi înainte, el să vă dăruie cele mai dulci zâmbete și îmbrățișări, cele mai dragi cuvinte și alinări. Pentru că un copil crescut în dragoste și armonie este învățat să iubească și să dăruiască mângâiere tuturor. Lângă el veți înțelege cu adevărat că nu există legătură mai puternică decât cea dintre părinte și copil. Fie ca această legătură să vă țină familia mereu unită, fericită și împlinită. Să petreceți cât mai mult timp alături de fiul vostru. Să fiți îndrumători buni, înțelepți și plini de afecțiune. Vă trimitem prin acest mesaj cele mai bune și cele mai frumoase felicitări. Din tot sufletul, atât pentru voi, cât și pentru copil. Înconjurați-vă cu multă iubire, săruturi și răsfăți, pentru că împreună formați o familie frumoasă. Noi, bunicii, mătușile, unchii, vom fi în preajmă pentru a vă ajuta și a vă susține oricând veți avea nevoie. Vă mulțumim pentru noua rază de lumină adusă în familia noastră. Să ne fie Bogdanel sănătos și plin de viață mereu. Să aibă parte de toată iubirea și grija părinților, a bunicilor și celorlalți membri din familie. Scumpul nostru Bogdan, iată că a început frumoasa călătorie prin viață. Fie ca bunul Dumnezeu să te călăuzească și să-ți aleagă calea cea mai bună. Bine ai venit în familia noastră, dragă Bogdan! Să vă fie sănătos, iar dacă dumneavoastră aveți domnul Isidor sau doamna Marionela un mesaj pentru cei care au venit cu darurile special pentru dumneavoastră, noi îl transmitem cu mare drag. Mereu, le mulțumim frumos și așteptăm acasă să-l vadă în realitate.
Mulțumim frumos, îi iubim mult, îi așteptăm să ne vadă. Nu, mulțumim frumos! Să aveți parte de creștere ușoară, iar bunicilor le dorim să aibă parte de mult curaj și înțelepciune în creșterea frumoasă a lui Bogdan. Pentru că în timp împreună să vă bucurați de realizările lui, să vă bucurați de tot ce o să vă aducă el în casă. Numai și numai bucurii. La mulți ani, o copilărie de vis pentru Bogdan. Bat în mine, două-mi și doream de mică. Una este de la mama, alta-mi va spune mămică. Eu copil în suflet tare, dar femeie în toată firea. Te-am chemat de mult prin cântec, iar acum îmi cânt iubirea. Tu-mi ești soarele și luna și te iubesc dintotdeauna. Te iubesc din alte vieți cum iubesc mari poeți. Tu miracol din pântecul meu, ai ales să-ți fiu mamă eu, creștin sau alt.